Am intrat pe socialitate, la unde lucrul merge pe cotare, și am găsit-o pe doamna Natalia. Doamna Natalia ne-am sunat, ne-a promis că îi trebuie lucrători ca să muncească oamenii. I-am spus că eu sunt cu pașaport român, pot ca să lucrez. Și mi-a spus, bine, ok, trebuie să vă apropieți la lucru. Mi-a dat numărul unde trebuie să mă duc, la Frankfurt, am fost ei în Berlin. Și am ajuns la fața locului, ne-am intrat în cazare, într-o gostiniță, cum se spune la noi. Am început a lucra. Bărbatul ne-a rugat să nu-i divulgăm numele pentru că nu vrea să-l recunoască apropiații, dar și pentru că este jenă pentru situația în care s-a pomenit. A vrut, în schimb, prin acest interviu să-i atenționeze și pe alții ca să nu pățească la fel. Spune că, după ce a ajuns la locul de muncă, conform înțelegerilor, trebuia să primească pentru hrană săptămânal câte 100 de euro. Acest lucru însă nu s-a mai întâmplat, respectiv, după o perioadă, el și ceilalți 5 colegi ai săi au rămas fără proviziile de acasă. Pentru că nu prea aveau ce mânca, au început tot mai insistent să ceară angajatorului să-și respecte promisiunea. După ce am început a lucra, mi s-au terminat, am sursele care le-am avut de acasă. Ați venit cu bani de acasă, da? Păi, am avut puțin, dar știi că dacă vii, nu cam prea, că am discutat cu ea și a spus că se oferă la orice persoană câte 100 de euro pe săptămână, de mâncare. Și nu o să aveți probleme, așa? Nu o să avem probleme, nu. Și a trecut o săptămână, două, n-a început a suna că nu avem ce mânca, nu avem asta. Și doamna tot ne spunea mâine, poi mâine, mâine. Îmi trimitea câte 100 de euro la 6 persoane pe o săptămână se întâmplă. Unele discuții cu femeia care l-a oferit acest loc de muncă erau filmate, reprezentând posibile dovezi. Ca și noi, suntem 6 persoane aici, eu trebuie să știi asta, suntem 6 persoane, noi trebuie să mâncăm, ca să lucrăm. Lucruri, dacă vreți să fac, trebuie să hrănească oamenii. Conform spuselor bărbatului, nu primeau nici măcar echipamente de protecție, deși zilnic dărmau pereți. Mi-a dat o mască, cum se spune, la o săptămână de zi. Pe urmă vă dau alt. Și domnul care a fost cu noi a plecat și nu ne-a mai dat. O spălam, o punem, iar o spălam, cu așa ne folosam. Mâși trebuie să aducă, de astea trebuie să aducă. Nică n-a dus și nici mâși n-aveți? Dar mă, și cum, dacă avem o mască de o săptămână zile avem? O spălăm și o punem pe calorifer să se usuce. Și tot din spusele lui, atunci când a plecat la Frankfurt, i s-a promis un salariu de 10 euro pe oră, dar când a ajuns acolo, a aflat că va primi cu un euro mai puțin. Mai mult decât atât, bărbatul susține că nu a văzut-o niciodată pe femeia cu care a vorbit pentru angajare și că s-au auzit doar la telefon. Dar eu mi-am făcut niște poze pentru mine ca să am o dovadă. Băieții tineri poate nu s-o mai dat seama la ce să ajungă, dar... Dar dumneavoastră ați mai fost la lucru în străinătate așa? Păi am fost, dar n-am pățit așa. Niciodată? Niciodată, prima dată. Păi și cum v-ați dus fără să cunoașteți? Păi am avut încredere pentru că v-a spus că totul e ok, Doamne. Nu v-a să povestit frumos, da? Foarte frumos. Mi-a spus că pe data de 15 aprilie primim salariul pe martie. Și nici în ziua de azi. Mi-a dat numai avans când am venit acasă. Că am avut probleme cu piciorul. Mi-a dat 100 de euro la Paște, ca să întâlnim Paștele, și 400 ca să vin acasă să-mi tratez piciorul. Dacă au spus după calculele noastre cum au fost, are să-mi dai 2000, piște 2000, dar am lăsat și eu că ies o plâns, că la mine copiii zbomne. Băi, te înțeleg, trimite-mi măcar amele 2000, măcar. Dar el trebuie să-mi mai trămat, că m-am înțeles că mâncarea gratis tot asta, încă 2416 și el trebuie să-mi trămat. După o perioadă, acesta a avut un accident la locul de muncă. Pentru că are și diabet, a ales să se întoarcă acasă pentru a se trata. După spusele lui, femeia care l-a angajat i-a oferit 100 de euro la Paște și 400 de euro pentru tratament. După aceea, a început așteptarea pentru restul salariului, care nu părea să mai ajungă primind doar promisiuni. Am fost să fac plângere cu avocatul, m-am consultat ce să fac și am depus cererea pentru a da în judecată, pentru că nu putem să
scoatem la iveală. Să mergeți în instanță, da? Da, mergem acolo. Eu trebuie să plec, dar i-am spus că eu lăs tot pe avocat și avocat hotărăște toate astea, că eu am credite și nu pot să rămân. Între timp, omul nostru a aflat cine este persoana cu care a vorbit la telefon și care, conform spuselor lui, i-a promis că îl va angaja oficial în Germania pentru a nu avea probleme. Este vorba de Natalia Ursachi, femeia grațiată de președinta Maia Sandu în anul 2021, condamnată pentru escrocherie și care avea la întreținere 5 copii. E în Berlin, dar lucrurile sunt diferite. Asta e. Am încercat insistent să discutăm cu femeia acuzată că ar duce de nas moldoveni. După câteva încercări am găsit-o pe WhatsApp, iar discuția a fost una lungă. Femeia se apără și spune că ea nu are nicio firmă și nu face angajări. Ea personal lucrează în Germania pentru a-și putea întreține copiii. Nu a lucrat pentru mine nimeni, domnule, deoarece eu nu am firmă. Eu muncesc la curățenie, am dovezi. Omul dacă mă sună, de exemplu, nu că mă sună, că sunt cunoscut. O rămas pe străzi, da? În Cehia, o rămas pe străzi, i-am ajutat, i-am băgat la muncă. Și el i-am ajutat cu munca, nu i-am angajat eu, pentru că nu sunt eu, îți dau numărul la firma unde au muncit ei, de la direct la director, că eu tot aici muncesc. Eu am dovezele toate care au fost transferat banii, am tot la mâna mea. Eu muncesc la curățenie, eu muncesc de la ora 4 dimineață, așa, până la ora 11 noaptea. Așa. Păi și cum vă descurcați? Eu muncesc... Cum vă descurcați cu programul ăsta de lucru? Uite așa, mă descurc, la ora 4 dorm câte 2 ori, dar am 5 copii, am credit de achitat. Știți problema mea care e? Da, eu știu, păi de asta voiam să vă și întreb. Eu trebuie să mă duc, eu numai că mă duc o dată la 3 luni acasă, eu cheltui numai pe drum câte 1.000-1.200 de euro. Așa muncesc. Păi și eu am dovezi unde muncesc, am dovezi câți bani primesc, am tot la mâna mea, pentru că eu mă protejez, eu nu vreau să-mi fac singur mie probleme. Am înțeles. Tocmai că ați trecut prin ce ați trecut și nu cred că vreți să aveți probleme, de asta, adică... Păi aia, dar lumea mă amenință pe mine că nu a luat 3-400 de euro care au pus amenzile costricat și chelele care costă 2000 de euro. Păi nu poți să-i scoate din mine banii aia, că eu dacă ți-am oferit, ei și în casa mea au trăit. Femeia are și ea acuzații în adresa bărbaților care s-au plâns că au fost mințiți. Am muncit cât 4 luni de zile, a fost tot ok. Acum, la urmă, că au făcut probleme și s-au dus bieți și au venit poliția cu toate că munceau ei la negru, că am dovezile și astea. Eu tot am în telefon, tot am salvat. Pentru că ei mi-au spus, păi că abia mi-au spus odată, că vezi că te duci la Moldova, tu acasă nu mai vii. Păi, dar voi scoateți bani din oameni prin ce mod? Păi eu am toate dovezile la mâna mea. Păi a zis că, tocmai ce mi-a zis, că ea s-a ajutat să se angajeze. Cum lucrau la negru? Păi, la negru, cu n-aveau acte românești. Cunoști cu buletinul nostru, cu pașaport, aici în Germania nu ți se dă voie să muncești. Aveau contracte de muncă? Nu. Ei sunt un grup pe care îmblau aici, erau 6 sau 5 sau 6 băieți. Așa. Îmblau cu furatul, sunt înregistrat și aici la poliție, la Tempelhof, de unde m-am dus eu și am scos. Îmblat cu furatul, strângeau după, duceau după sărbători ceva. Și căutau, nu mergeau la muncă. Multi sunt. Păi și normal că lui, dacă nu i-a dat 500 de euro amendă, care el a lipsit de la muncă și a stricat șchelele alea, pereții care nu trebuia, omul s-a dus cu 50.000 de euro în minus. Și eu spus-o, zic, eu vă scot, că în față le-o zis, atunci cum poți să mai scrie pe mine? În față, patronul cu ei a vorbit. Natalia Ursachi ne-a spus că și ea lucrează la negru pentru a-și putea întreține copiii și nu vrea să-și creeze probleme, mai ales că încă se află în perioada de probațiune după ce a fost grațiată. Aici, în primul și în primul rând, nu pot să faci chestiile astea, deoarece suntem la negru toți. Nu avem acte, înțelegeți dumneavoastră, aici e răspundere. Eu nu pot să bag oameni la lucru cu ochii închiși, toți cer papiri, acte. Dar dumneavoastră acolo tot la negru lucrați? La cum încesc? Păi și cum vă... Nu am act. Păi și asta, în cât lucrați? 3 luni acolo, 3 luni acasă, sau cum? 3 luni vin acasă, 3 luni muncesc aici, vin acasă, stau o lună cât posibil iese. Că nu am cum să stau acasă, vreau să mă înțelegeți. În ziua în care am sunat-o era ziua ei de naștere. Femeia s-a emoționat și a încercat să dea vina pe soartă pentru tot ceea ce îi se întâmplă în ultima perioadă. Păr copilași, numai eu știu cât am plâns, azi e ziua mea. La și multe. Nu sunt bine. La mulți ani, doamnă Natalia. Mulțumesc. Dar la mine permanent, de ziua mea m-a închis în scrie degeaba. Acum lumea scrie prângeri degeaba. Eu nu știu ce soartă am. Asta de bunătatea care o am eu. Mm-hmm.
Dar cum s-a spus? Mai mult nu mai ajut pe nimeni să-i văd la pământ aici. Numai eu știu, când am venit în Germania, nu m-a ajutat nimeni pe mine. Singur știu cum am dormit și pe stres și... să fac un ban. Să pot ieși din credit, să ies din datorii. Cum s-a schimbat viața dumneavoastră, dacă tot am întrebarea așa, după ce ați fost eliberată din închisoare? Ce ați făcut după? Cum e viața dumneavoastră acum? Păi ne-am plecat direct în străinătate și achit și creditul și fata mi-a învățat în Rusia, achit și studiile, achit și acasă întrețin copii. Cum credeți, o mamă singură la 5 copii? La câteva zile după filmarea interviului, bărbatul ne-a contactat și ne-a spus că femeia i-a trimis banii datorați după ce acesta i-a spus că a mers la avocat și va ajunge în instanța de judecată.